Bună ziua și bine v-am regăsit! Astăzi vă propun să facem împreună o soluție bio pentru legumele din grădina dumneavoastră. Inevitabil, în timpul sezonului cald, datorită ploilor și a altor condiții de mediu, apar și aceste boli fungice, cum ar fi mana sau făinarea. Dar, din fericire, avem și alternative bio prin care putem combate toate acestea. Așa că, astăzi, vă propun să facem împreună o soluție foarte simplă. Este vorba despre soluția pe bază de lapte. Această soluție este eficientă, deoarece proteinele din lapte, în contact cu razele soarelui, se activează și atunci distrug bacteriile care creează boala plantelor. Soluția pe care o vom face astăzi poate fi folosită atât la roșii cât și la castraveți. Aveți nevoie doar de lapte, un pulverizator, apă și o pâlnie pentru a pune soluția aici în pulverizator. O mică mențiune aș dori să fac aici. Atunci când folosiți laptele pentru prepararea acestei soluții, el va trebui să fie la temperatura camerei, nici de cum rece de la frigider. Acum să vorbim un pic despre cantități. Dacă faceți o cantitate mai mare, ar veni la 10 litri de apă, 1 litru de lapte. Dar eu voi face o cantitate mai mică. Acesta este pulverizatorul pe care eu îl voi folosi. Nu este foarte mare. Pentru această cantitate de 250 de ml vom folosi o parte lapte și restul apă. Cu ajutorul unei pâlnii voi pune laptele în recipient. Cam atât. Apoi vom pune și apa. Punem capacul. Agităm puțin și gata. Aceasta este soluția obținută cu care vom stropi plantele. Cea mai bună perioadă pentru folosirea acestei soluții este după ploaie, pentru că ploaia, fiind acidă, favorizează și apariția manei și a altor boli fungice. Iar momentul cel mai potrivit este dimineața, atunci când razele soarelui nu sunt foarte puternice, ca să provoace arsuri plantei. Stropirea se face pe frunzele plantei